Bună ziua, numele meu este Păciurcă Iulian. Eu activez în cadrul Fundației de Binefacere Soluția începând cu 1 septembrie 2013. Deci sunt responsabil de acordarea asistenței juridice atât persoanelor fizice și juridice din municipiul Bălți, cât și din tot nordul Moldovei. Începând cu data de 2 septembrie și până acum s-au adresat diverse cereri în adresa Fundației Soluția cu privire la apărarea drepturilor cetățenilor din municipiul Bălți. Pe ordine sunt identificate 3 întrebări, dintre care prima întrebare este cu privire la modificarea contractului de prestare serviciului de deservire tehnică, care este prezentat de către întreprinderea municipală Gospodăria Locativ-Comunală Bălți, care este prezentat pentru consumatorii municipiului Bălți, proprietarii caselor, blocurilor locative și caselor individuale și respectiv și agenților economici care dețin proprietatea în blocuri locative. Noi considerăm că contractul respectiv contravine legislației în vigoare, deoarece sunt impuse niște clauze abuzive de către întreprinderea municipală. La moment există o acțiune în judecată înaintată de către consumatorii din municipiul Bălți și susținută de Fundația de Binefacere Soluția, care urmează să se desfășoare adică în curând. Pe data de 28 septembrie 2013 va avea loc următoarea ședință de judecată, unde sperăm să avem câștig de cauză. Concomitent, Fundația de Binefacere Soluția a înaintat o sesizare către Agenția pentru Protecția Consumatorului ca să verifice legalitatea contractului în cauză. Ca rezultat au fost într-adevăr depistate încălcările care au fost menționate de către noi. O a doua întrebare care o considerăm importantă ca să fie soluționată este modificarea contractului de concesiune care este încheiată între Primăria Municipiului Bălți și SRL Terra Salubritate. Prin contractul respectiv a fost transmis serviciul de serviciul de evacuare a gunoiului menajer în teritoriul municipiului Bălți. Agenții economici care încheie contract cu furnizorul din Bălți sunt impuși la fel ca să accepte niște clauze abuzive. Noi considerăm că și acest contract contravine legislației în vigoare. Pentru a corecta, ajuta agenții economici din municipiul Bălți, noi propunem ca contractul de concesiune să fie modificat în așa formă ca să nu se răsfrângă și asupra agenților economici. Considerăm că administrația publică locală, că a adoptat decizia cu privire la darea în concesiune a serviciului public de salubritate, a încălcat legislația în vigoare, deoarece acest serviciu nu poate fi dat în concesiune. Pentru a presta serviciul de evacuare a gunoiului menajer, nu este necesar de instalat careva sisteme sau construcții auxiliare pentru a asigura prestarea serviciului respectiv. Din aceste considerente, Fundația de Binefacere Soluția a propus administrației publice locale de a modifica contractul de concesiune care este încheiat între Primăria Municipiului Bălți și SRL Terra Salubritate, în așa formă ca să nu se răsfrângă asupra agenților economici, în mod obligatoriu, adică. Totodată, Fundația de Binefacere Soluția s-a adresat către Agenția de Protecție a Consumatorului pentru a verifica și legalitatea de impunere a condițiilor nefavorabile pentru consumatorii din municipiul Bălți. Și anume, până acum, fiecare agent economic avea o anumită cantitate de gunoi care o producea. Acum, nou furnizor impune de 10 ori mai mult să fie încheiat contractul pentru gunoi. Acest fapt este neproporțional între obligațiile și drepturile atât furnizorului cât și consumatorului. O altă problemă care Fundația de Binefacere Soluția a identificat-o este problema terenului pieței de la Baiducova. Noi considerăm că autoritățile locale anul trecut neîntemeiat a transferat terenul respectiv din domeniul public în domeniul privat. Conform legii privind terenurile proprietate publică,
este posibil de transmis din domeniul public în domeniul privat aceste terenuri, dar numai în cazul când terenul și-a consumat destinația, adică se schimbă uzul. Uzul s-a consumat. În cazul respectiv, terenul piețe nu a fost, piața rămâne pe acest teren, adică nu poate fi modificat din domeniul public în domeniul privat. Mai mult ca atât se pune în pericol activitatea la câteva sute de agenți economici care activează în acest teren. Noi intenționăm să ne implicăm și să hotărâm și această problemă pentru agenții economici care activează în terenul pieței de la Baiducova. Mulțumim frumos, dacă vreți să întrebați.